Șoferii de autobuz conduc de parcă transportă cartofi, nu oameni vii. Un mic Fiat. Am ajuns într-un final și acest apartament este, cum îi zice? Boho. Dăm daună totală într-un Mac. Ia uite. O luăm noi direct și am călcat în cacat. Este inclus un avion, un literalmente avion de mărime naturală. Salutare dragilor și bine v-am găsit pe canalul meu. Ăsta e primul episod care marchează periplul meu în ale online-ului și începutul carierei ca și creator de conținut. Ia uite domne că am ajuns aici. A fost o primă experiență cu camera într-adevăr humbling. Am crezut că o să fie un pic mai ușor, am crezut că o să fie mai lejer. Ei bine, nu a fost, deși am mai editat vloguri pentru alte persoane. Când pui tu mâna atunci... Dar, exact cum ziceam, bear with me, suntem la început, învățăm lucruri, le rezolvăm pe parcurs, trebuie să se vadă evoluția, că așa e frumos. Nu vă mai țin, începe clipul, mergem spre Oradea, luăm avionul spre Varșovia și o să vedeți mai multe de pe drum. La 20 de lei. Am ajuns, am trecut de poartă, nu? Am trecut de... Aia e poarta? Nu, aia e poarta, asta e poarta. E ceasul ora... 13 și 12 minute. Da, zborul e la 2:30 și ar trebui să ajungem la 2:50 în Polonia, că ei sunt cu o oră în spate, nu? În față? În spate? Am un singur card. Deci 12 ore de filmat începând de acum. Deci cel mai probabil o să mai cumpăr un card de acolo de undeva. Mai avem un pic până ce se deschid porțile să mergem la avion. E o singură linie care zboară spre Polonia, și din Oradea și din Cluj. Our estimated flight time is 1 hour. My name is Adrian and I'm happy to be your passenger today. Gata, am ajuns. De acum cred că trebuie să ne mai schimbăm, să luăm niște pâlână polonezi. Trebuie să căutăm autobuz care să ne ducă până în centru. De acolo mai avem 5 minute până la cazare și mai vedem ce mai facem după. Am găsit o aplicație pe App Store. Face treaba cu biletele mult mai simplă. Pur și simplu doar faci un top-up în aplicație și de acolo cumperi bilete ori pentru o călătorie sau pe mai multe zile, depinde cum vrei. Mai avem 8 minute până la cazare. Șoferii de autobuz conduc de parcă transportă cartofi, nu oameni vii. Un mic Fiat. Un Fiat mic. Am ajuns într-un final și acest apartament este, cum îi zice? Boho. Buhu. Boho. Boho. Deci cam așa arată. E foarte drăguț. Avem whatever this is. Aici avem the cook chair pentru cine vrea să se uite. O masă extraordinar de drăguță, iubita mea extraordinar de drăguță. Pun Osmo la încărcat și ieșim în oraș. Trebuie să dau cheia? Și unde o bag? Aha, deci aici. Am ieșit în căutare de Sfânt Lidl. Mâine dimineața ar trebui să ne trezim de dimineață tare, să ajungem la Palatul Regal, la Regatul Palat. Ideal ar fi să ajungem până în 10 dimineața acolo, vreo 25 de minute cu mașina. Dacă autobuzul facem o oră, dacă ajungem până în 10 e gratuit.
Sacoșele la control au. S-a făcut piața Lidl ieftin, domnule, pe Polonia. Da, acum mergem spre casă să lăsăm bagajele și după aia vizităm un Mac. Dăm daună totală într-un Mac. What the fuck? Domnul Rashid e cam departe, dar ne descurcăm noi. Vreau să încerc Mac-ul polonezilor. Vreau să văd dacă au ceva ce noi nu avem. Am înțeles că e foarte prost Mac-ul. Gen, noi în România avem Mac bun Da. față de alte țări. Pe cel din Grecia era bun. Ăla din Grecia era bun, dar mi se pare că în Grecia a fost foarte bun Mac-ul, dar a fost foarte bun pentru că aveau ketchup-ul foarte bun. Vreau să vă arăt arena, unde o să fie finala campionatului european de drift, acolo unde o să mergem și noi. Acum e foarte luminată, nu știu dacă se întâmplă lucruri acolo, acum, gen înainte să se pregătească tot, dacă se adună mașini sau whatever, nu știu. Și sper că se vede, da, nu se vede, acolo, mititica așa, acolo e arena. Comandă, nu ne jucăm. Mâncare. Eu, burger cu ceva, nu știm cu ce. Carla, burger cu altceva, nu știm ce. Mi-am mai luat și acest sandwich cu pui care se cheamă chicker. Aia e înghețată care e cu vafă. Sosuri avem, are Carla și un croissant acolo. Și toate astea au costat 120 de polonezi de lor, care se traduce în 130 de lei, poate, 140 de lei, ceva de genul. E mult, e puțin, nu știm, mâncăm. A meu arată urât deja. Foarte bun. Ăsta e ceva burger, Grandmaster, Challenger, Diamant 3, nu știu, ceva, foarte bun. Și cărul ăla dinainte era, pur și simplu, un Mac puișor. Doamne, ce viață grea de vlogger! Incredibil! Google Maps-ul prin centrul Varșoviei nu prea dă rateuri, dar nu e nicio problemă, că ne descurcăm. Cum să nu ne descurcăm? De ce nu ești acolo? Că ești o operă de artă. Vreau foarte tare să vă arăt cum intrăm în acest Airbnb. Este o adevărată experiență și un schimb cultural puternic. Un șoc cultural, aș putea spune. Dar cumva dă așa, cum să zic eu, flavor apartamentului. Parcă dacă am fi avut o ială normală și un mod normal de intra, nu avea același gust așa. Că trebuie să legi cumva acel stil boho, nu? Așa am înțeles, boho. Asta e mini cartierul. Drăguț de altfel, arată interesant. Biciclete, foarte multe biciclete. Haide pe aici. Fun fact, că trebuie să-l dau, știi că asta e o emisiune și în care înveți lucruri. Forma bicicletei este cu acea scobitură în mijloc, pentru ca doamnele să poată să meargă pe biciclete și cu fustă. Vă întrebați, oare unde bagi cheia? Ei bine, cheia se bagă chiar aici. Ei bine, cheia se bagă, aha. Dar ce ar fi acest apartament boho fără o ușă de pușcărie? Boho. O ușă boho. Bună dimineața, este ora 9, păi așa trebuie să fii agitat, trebuie să fii ca Dorian Popa să... Pentru un apartament boho, somnul nu prea a fost boho, sincer. Plouă, luăm Uber-ul, mergem la Palatul Vilnov. În continuare nu știu cum se pronunță, nu am căutat, sunt un ignorant. Vilanov. Bună ziua! Am ajuns într-un final. Google Maps știe să zică pe unde trebuie să ajungi, doar că străduțele alea pe care trebuia să ajungi sunt în construcție. Și atunci am luat-o pe tot felul de străduțe adiacente. Am găsit până la urmă casa de bilete și ne-am luat 2 bilete gratis astăzi, că joia e gratis toată ziua, deci nu e cum știam noi că e până la 10 gratuit.
jumătate. Am început în etajul 2, suntem la etajul 1 și mai avem și grădinile, care cred că se văd un pic în spate. Este absolut impresionant. Absolut impresionant. Totul e de la 1800. Palatul ăsta a trecut prin mai mulți, cum să zic, proprietari. Așa se întâmplă. Se face fiscal pe palat și se dă mai departe, nu știu. Foarte tare. E foarte tare să vezi cum și-au pus fiecare amprenta. Foarte multe stiluri, Foarte multe stiluri, da. Și ce mie mi s-a părut amuzant după ce am aflat care îi faza, e că la un moment dat li s-a părut cool și era la modă stilul ăsta chinezesc-asiatic așa și au vrut să aibă mai multe lucruri. Efectiv. Vaze, picturi, așa că era la modă. Am trecut prin foarte multe camere, o să fac eu o selecție așa să vedeți voi care e spuma. Cred că mirosea îmbâxit. Cred că am primit obiecte. Deci să dai seama de la toate hainele alea și de la părul ăla pe care trebuia să-l... Adică 100% aveau tot felul de nenorociri prin păr, prin haine, prin... Deci ca să înțelegeți cât este de badass acest Ioan al III-lea și cât este de badass acest castel și colecția lui de artă, invitat la un moment dat a fost Leonardo da Vinci. Acum mergem să vedem grădinile, mai tragem niște cadre de acolo și după o luăm spre centru, cel mai probabil. Ia uite-l pe ăsta micu. S-a oprit ploaia un pic. Parcă așa intenționat numai cât să vizităm noi repede grădinile. Am mers aproximativ 50 de minute cu autobuzul. Căutăm acum o terasă să bem ceva și după aia o să mergem la Uprising Museum. Ne-am așezat la o terasă. Și mă gândesc la terasă. Am și comandat între timp, am comandat pierogi. Pierogi sunt acele dumplings, la noi cum le zice la noi? Sau ce puțin tășcuțe sau hiroște, pare? La mine tășcuțe. La tășcuțe la Carla, la mine cred că chiroște, dacă nu cumva, doar că noi nu le prefacem, în zona mea mă refer, în Bucovina nu le facem sărate, le facem dulci. Ia uite, avem și pierogi. Nu e poate cel mai arătos interior, dar vă garantez că este foarte bun. Ăștia sunt preferații tăi, nu? Cu cartofi, cu brânză și ceapă călită. Să mi dai. Da, poftim. Au fost doi cu spanac și usturoi, extraordinar de buni aia cu spanac. După aia, pe locul 2, cred că sunt ăștia cu cartofi și brânză și ceapă călită. Pe locul 3, la mine cel puțin, că am gustat. Ai gustat aia cu varză? Da. Aia cu varză, sauerkraut, foarte bun. Și pe locul 4 ăștia cu carne, erau seci, așa, cumva bun la gust. Ce mi s-a părut mie e că sunt foarte, foarte grei. Foarte buni, dar foarte grei. Cred că trebuie să o ține o ridicată, nu? Și tu să bei. Păi stai puțin. M-am uitat pe filmările pe care le-am tras până acum și totul foarte leșinat, așa că de acum
tot o să fie more energy, more passion, more energy. Mergem în stație la autobuz să luăm autobuzul, să mergem la Uprising Museum și după aia cred că acasă și ne vedem mâine cu calificările. Am făcut și un mic detur și am trecut pe la Catedrala Sfântului Ioan Botezătorul. Ea aici zice Arc Cathedral și ChatGPT îmi zice că e Arc Catedrală, nu cred că așa se traduce. Vitralile care se vedeau doar din interior în exterior, nici măcar nu aveam în plan chestia asta, dar a fost 5 minute sau 10 minute investite foarte bine. Un obiectiv turistic pe care vi l-am arătat și aseară, dar astăzi e lumină. Asta este columna lui Sigismund și cu Sigismund în vârf. A, uite-l. E ca, deci practic cum să vă zic, Stegarul Dac, doar că de acum mai mulți ani. Noi îl votăm pe Călin Georgescu. Un pic mă doare cringe-ul de fiecare dată când pornesc camera, dar presupun că ăsta este drumul pe care trebuie să-l urmezi, să devii un YouTuber de succes. Iată-ne aici, la început. Și dacă tot am ajuns până aici, am vorbit și o să ne luăm și comanda, că nu mai avea sens să mai așteptăm să ne o livreze. Am zis că o luăm noi direct și am călcat în căcat. Stați liniștiți, nu trebuie să vă mai agitați, că am venit aici, plecăm cu el direct. Nu mai are sens. Nu mai puneți funda, oricum până în România praf îl face. În topul meu, oficial Varșovia e pe locul 1. Nici nu vreau să mă gândesc cum ar fi fost să fie soare și uscat și vară. Dacă mi-a plăcut și ne-a plăcut așa de mult, pe ploaie. Wiadomo, że woda spływa do wsi, więc przed barykadą była spiętrzona. Kolega, wysoki kolega, przenosi ten. A fost o experiență într-adevăr unică. Felul în care este aranjat muzeul, în modul în care ți este spusă povestea. Faptul că este foarte interactiv. Da, foarte interactiv. O să vedeți în cadrele pe care o să vi le pun, este inclus un avion, un literalmente avion de mărime naturală, deși în 44 polonezii nu au reușit să își ia Varșovia înapoi. Mișcarea asta totuși a rămas de un mare impact și semnifică așa un semn al rezistenței față de naziști. Nu degeaba este cel mai popular muzeu din Varșovia, este incredibil, impresionant, e prea puțin spus. Aglomerația a fost foarte mare. Și dacă vreodată vă găsiți pe aici, cred că cel mai cinstit ar fi să mergeți cu un ghid care să vă facă turul muzeului și să vă zică tot felul de chestii pe acolo, pentru că este extraordinar de multă informație și deși pe internet îți zice că în medie un tur durează, dacă îl faci tu singur, durează 2 ore, nu, chiar nu cred că durează 2 ore dacă stai efectiv să citești tot. Noi 2 ore și... Am stat noi 2 ore și nu am citit. we were just glancing. Nu, n-am văzut tot. Nu, am văzut tot, dar nu am citit tot. Și nu am stat să vedem fiecare plăcuță, fiecare text, fiecare în parte. Atmosfera este
tulburătoare pentru că au reușit foarte, foarte, foarte bine să pună în scenă teroarea aia pe care pot doar să-mi imaginez că au simțit-o oamenii și pentru o secundă parcă erai acolo. Suntem rupți, Da, eu... rupți, îndoiți, am prins și ploaie, acum e doar înorat, suntem și uzi, dar per total a fost o zi de nota 10, cum este și iubita mea, de nota 10. Mergem acasă, mâncăm, dormim și de mâine îi dăm iar. Am luat Bolt de dimineață pentru că făceam o oră cu autobuzul până la Villeneuve Palace și atunci am zis că mergem cu Uber-ul, dar nici autobuzul nu e rău, biletele se cumpără foarte, foarte ușor, există o aplicație pe care o puteți descărca, vă faceți acolo un top-up, biletele sunt 2,2 polonezi, adică sloți, care vine, nu știu, 3,50 lei, whatever, ceva de genul. Am Cluj. Da, cam ca peste tot de altfel. Și da, e foarte, foarte simplu. Puteți cumpăra și abonament pe 3 zile. Noi nu am luat neapărat abonament pe 3 zile pentru că nu știu exact cum o să fie vremea și atunci am zis că dacă o să alternăm Uber-ul cu autobuzul, decât să luăm abonament pe 3 zile, mai bine o să ne cumpărăm atunci câte o călătorie. Dar vedem ce o mai fi. Final de zi, seară, we got the goods și acum mergem spre casă și avem un view extraordinar. Rupți, cred că este un understatement, nu? Nu știu cum aș putea să descriu. Terminați? Terminați. Subți de orice fel de energie, practic.